În episodul de astăzi am să vă vorbesc despre insomnie și probleme de somn. De-a lungul vieții, mulți oameni ajung să sufere de insomnie. Vă salut, sunt Cipri Kaiser și vă spun bun venit pe canalul meu de YouTube, loc în care veți putea afla o mulțime de lucruri care vă pot schimba viața în bine. Așadar, abonați-vă pentru a primi postări noi în viitor. Dacă mă veți găsi că sunt puțin mai lent în vorbire în acest episod, este pentru că astăzi sunt în ziua a 6 de post cu apă. Am început duminica trecută la 3 p.m. și până astăzi, sâmbătă, nu am mâncat nimic, 0 calorii, ci doar am băut apă distilată în care am adăugat puțină apă superalcalină. Haideți să revenim la subiectul de astăzi. De câte ori vi s-a întâmplat să vă apuce 1, 2 sau chiar 3 noaptea să nu puteți dormi? Apoi ați început să vă stresați că peste 3-4 ore trebuie să vă treziți să mergeți înapoi la muncă. Ei bine, acum vom vorbi despre ce ar putea cauza aceste insomnii și ce putem face pentru a scăpa de ele. În primul rând, majoritatea insomniilor sunt asociate cu dieta alimentară sau cu problemele digestive. S-a constatat că mesele bogate în carbohidrați, adică mesele care conțin cantitate mare de zahăr, de sucroză, fructoză, precum ar fi pâine, cartofi, orez, fructele dulci gen mere, banane, portocale, sau cele care conțin cantitate exagerat de mare de fructoză, cum ar fi strugurii și fructele uscate, gen curmale, smochine, stafide și altele similare. În special, când consumăm acestea cu mai puțin de 3 ore înainte de culcare, vom putea cauza perturbări de somn, deoarece vom crește considerabil nivelul de insulină secretată. Dacă consumăm aceste alimente pline de carbohidrați în timpul zilei în moderație, atunci când facem efort fizic, insulina va avea o curbă parabolică de scădere relativ rapidă, de aproximativ 30 de minute. Și acesta este motivul pentru care încurajez exercițiu fizic după 20 de minute după fiecare masă. Nu mă refer la alergat sau exercițiu intens, care poate cauza indigestie. Simplul mers pe jos, în ritm mai alert, timp de 15-20 de minute, este super benefic pentru a coborî glicemia rapid. Însă, dacă mâncăm mese târzii, pline de carbohidrați, nefăcând exercițiu fizic, și ne ducem direct în pat sau pe fotoliu și stăm pe telefon sau ne uităm la televizor, unde eventual continuăm să ronțăim ceva chipsuri sau fructe dulci, nivelul insulinei va rămâne mărit pentru mai multe ore la rând, lucru care va interfera cu somnul și capacitatea de a dormi. Dacă suferim de insomnii, trebuie neapărat să eliminăm toți stimulatorii de gen ciocolată, cafea, nicotină sau ceaiuri care conțin cofeină, cum ar fi ceaiul negru, mai ales înainte de somn, pentru că acestea pot să facă mai dificil adormirea. Mulți oameni care au insomnii suferă de probleme intestinale, balonări sau hiperaciditate gastrică și o supraalimentare zilnică cu probiotice de calitate face ca balanța bacteriilor bune din intestine să fie restabilită. De asemenea, consumul de alimente ce conțin gluten poate cauza balonări și probleme intestinale. Reducerea consumului de gluten a fost asociată la multe persoane cu îmbunătățirea somnului. Melatonina, luată ca supliment seara cu 30 de minute înainte de culcare, poate să ajute considerabil la un somn calitativ, mai ales dacă luăm variante care se topesc în gură, pentru că acestea se absorb mult mai rapid. Totuși, suplimentarea cu melatonină nu va avea niciun efect dacă avem sursă de lumină în camera în care stăm. După ce am consumat melatonină, lumina din cameră ar trebui să fie de culoarea și intensitatea luminii date de o lumânare și să ne ferim de becuri fluorescente, lumina albă, lumina albastră de la televizor și de ecranele care vor neutraliza efectul melatoninei. Trebuie neapărat să evităm orice sursă de lumină albă, albastră sau puternică cu 30-40 de minute înainte de culcare. Și asta include telefoanele și tabletele care, chiar dacă sunt reduse la minim la luminozitate, la mulți vor perturba rolul melatoninei. Corpul are și el senzori
actigrafici în ureche și în ochi, care măsoară mișcarea și expunerea la lumină. Iar când noi seara ne uităm la televizor sau stăm pe telefon, pentru că ne mișcăm constant și suntem expuși la lumină, aceștia vor da un semnal fals la creier și acesta nu va mai face schimbarea de la starea de veche la starea de somn. Deci somnul va întârzia să vină. Avem studii care dovedesc că cea mai mare parte a melatoninei e produsă de piele atunci când o expunem la radiațiile infraroșii ale soarelui. Sau, mai nou, putem să folosim becuri infraroșii cu LED-uri cu spectru precis, la care am să adaug link în descripție la acest video. Incidența cea mai mare de insomnie și depresie o avem în special în țările nordice, mai reci, în care oamenii stau mult mai mult în spații interioare și au o mai rară expunere la soare. Și de asemenea, în statele în care sunt perioade lungi cu cer înourat, unde chiar dacă oamenii ies afară, aceștia nu beneficiază de radiația solară. Radiația infraroșie trece prin tricouri, rochii de vară și haine mai subțiri. Așa că dacă nu vreți să vă ardeți la ultraviolete și vreți să preveniți cancerul de piele, veți putea să faceți plajă cu un tricou mai subțire. Este foarte benefică această practică pentru că veți beneficia din plin de radiația infraroșie, care, printre multe alte beneficii, va ajuta pielea să producă o cantitate uriașă de melatonină, care va ajuta să dormiți foarte bine noaptea. Dacă vreți să aflați mai multe despre radiația infraroșie și relația ei cu melatonina, puteți să căutați videoul pe care l-am postat cu titlul Cel mai puternic antioxidant, melatonina. Este important să menținem un ritm circadian constant, adică să ne trezim la aceeași oră și să ne culcăm la aceeași oră zi de zi, inclusiv în zilele de weekend. Există un grup de gene care se numesc CHAS, Clock Genes, și studiile recente arată că aceste gene pot fi rescrise cu cod genetic nou atunci când avem variații în ritmul circadian pe termen lung. Reglarea ritmului circadian, adică variațiile prea mari între orele la care ne trezim și ne culcăm de la o zi la alta, nu vor duce doar la insomnii, ci pot duce chiar la depresie, la risc crescut de îmbolnăviri repetate. Este foarte important să creăm un mediu de somn relaxant, într-o cameră liniștită, răcoroasă și întunecată, cu un pat și o lenjerie de pat cât mai confortabilă. Dacă avem pături sau perne speciale, țesute cu fibră de argint și cablu de împământare, și acestea ne vor ajuta să îmbunătățim somnul. Sper că într-un video viitor să vă explic de ce conexia zilnică la pământ sau la împământare îmbunătățește starea de sănătate. Până atunci, am să postez în descripție la acest video un link cu astfel de cearșafuri sau perne prin care ne putem asigura o împământare bună a corpului în timp ce dormim. Și aceasta va duce la reglarea curenților proveniți de la încărcările radio și electrostatice pe tot parcursul zilei. Pentru a îmbunătăți somnul se pot folosi diverse tehnici de relaxare, cum ar fi respirația profundă, meditația și rugăciunea, pentru a vă calma corpul și mintea înainte de culcare. Evitați alcoolul, pentru că alcoolul, cu toate că poate să vă facă să vă simțiți somnoroși, poate interfera cu calitatea somnului și poate să producă agitație pe timpul nopții și, de asemenea, vă poate face să mergeți de mai multe ori noaptea la baie pentru a urina, lucru care vă poate perturba somnul. La cei care au insomnii se recomandă să evite sau să limiteze somnul de după amiază. De asemenea, o baie caldă sau un duș cald înainte de culcare poate ajuta la relaxarea mușchilor și la pregătirea corpului pentru somn. Generatoarele de zgomot alb, white noise sau muzica calmă, relaxantă pot ajuta la mascarea oricăror sunete bruște care v-ar putea trezi în mod repetat, motiv pentru care la unele persoane acestea ajută considerabil la îmbunătățirea somnului. Uleiul esențial de levănțică poate avea un efect calmant și vă poate ajuta să adormiți mai repede. Activitatea zilnică regulată ajută la îmbunătățirea calității somnului
în general și la ușurarea adormirii noaptea. Este bine la cei care suferă de insomnie să țină un jurnal de somn, unde să notați zilele în care ați dormit bine și cele în care ați suferit de insomnie. Pentru că după o vreme veți putea identifica ce ați făcut diferit atunci când ați dormit bine. Puteți să luați în considerare și terapia cognitiv-comportamentală pentru insomnie. Aceasta este o formă de terapie care vă poate ajuta să identificați și să schimbați gândurile și comportamentele negative care vă pot afecta somnul. Încercați relaxarea progresivă a mușchilor. Această tehnică implică tensionarea și apoi relaxarea diferitelor grupuri musculare din corp, care poate ajuta la reducerea tensiunii și la promovarea relaxării. Un alt lucru care ajută pe cei care suferă de insomnii este imaginația ghidată. Adică, această tehnică implică vizualizarea unei scene pașnice și calme în mintea dumneavoastră pentru a vă ajuta să vă relaxați corpul și mintea înainte de culcare. Acum haideți să vedem ce suplimente ne pot ajuta la somn. Melatonina, de care v-am amintit anterior, este un hormon care ajută la reglarea ciclurilor somn-veghe și este disponibilă ca și supliment și este recomandată celor care suferă de insomnie. Ajută de asemenea la schimbarea de fus orar pentru cei care călătoresc la distanțe mari cu avionul. Magneziul este un mineral care ajută la relaxarea mușchilor și a nervilor, ajutându-ne astfel să adormim mai rapid și să nu ne tot trezim în mod repetat. Magneziul malat, taurat și chelat sunt cele mai bune forme de magneziu pe care le puteți cumpăra. Am să atașez link la descripția videoului cu suplimente de magneziu pe care eu le folosesc. Rădăcina de valeriană, luată ca supliment, ajută la cei care suferă de insomnie, îmbunătățind calitatea somnului. Pasiflora, de asemenea, poate ajuta la insomnie și la anxietate. Și aceasta îmbunătățește calitatea somnului și se găsește încapsulată ca și supliment. Am să adaug un link cu suplimente cu pasiflora. Mușețelul poate ajuta la cei care au probleme cu somnul, îmbunătățind calitatea somnului. L-tianina, pe care o putem lua ca supliment sau pe care o găsim în ceaiul verde, poate ajuta la relaxarea minții și la promovarea unei senzații de calm, făcându-ne să adormim mult mai ușor. 5-HTP este un aminoacid care se găsește în mod natural în diferite alimente și care poate fi luat ca supliment. Acesta îmbunătățește producția de serotonină și poate ajuta la reglementarea somnului. GABA este un neurotransmițător care poate ajuta la reducerea anxietății și la promovarea relaxării, facilitând o adormire mai rapidă. L-ornitin este un aminoacid care poate ajuta la reducerea stresului și la îmbunătățirea calității somnului. Lămâia este o plantă medicinală care poate ajuta la reducerea anxietății și la îmbunătățirea calității somnului. Ashwagandha de asemenea ajută pentru că este un supliment care reduce stresul. Și faptul că dați un like și un share la acest video sau lăsați un comentariu mă va ajuta și pe mine să dorm mai bine și mai liniștit, știind că tot efortul meu cu acest video nu a fost în zadar. Așadar, un like e binevenit și puteți să faceți asta chiar acum. Laptele conține triptofan, un aminoacid care poate ajuta la producerea de serotonină și melatonină, hormoni care ajută la reglarea somnului, cum am mai spus. Fructele de pădure, cum ar fi afinele, căpșunile, conțin de asemenea melatonină. Legumele cu frunze verzi, cum ar fi varza, ciardul, kale, aragula, conțin magneziu, mineral care am spus că poate ajuta la relaxarea musculaturii și la reglarea somnului. Carnea de pui conține triptofan, un aminoacid care poate ajuta la producerea de serotonină și melatonină, iar carnea de pui este mult mai recomandată decât laptele, ce conține acea proteină supercancerigenă numită caseină. Nucile în general și semințele, cum ar fi migdalele, semințele de susan, de asemenea conțin un nivel ridicat de magneziu care ne ajută la relaxare și la somn. Cu acestea fiind spuse, dragii mei, vă mulțumesc pentru atenția acordată, vă doresc multă sănătate și dacă încă nu v-ați abonat, nu uitați să vă abonați la canalul meu de YouTube apăsând butonul subscribe, pentru că vor urma multe alte videouri legate de sănătate. Dacă vreți să aflați mai multe despre melatonină și cum radiația infraroșie vă poate crește nivelul de melatonină,
și toate beneficiile acesteia, dați un click pe video din imagine. Cu ajutorul lui Dumnezeu sper să ne vedem super curând cu subiecte noi și interesante pentru a ne menține sănătatea. Vă salut!